Bună! După îndelungi căutări, nu am spus nimic până acum. Îmi căutam colegă și în sfârșit azi a venit o fată și a stat în probe și gata, voi avea colegă de salon. De-abia aștept să vă arăt și vouă. Bună, fetelor! Azi, într-o zi o să fiu colega lui mami și nu vreau să o dezamăgesc. O să fac unghiuțe drăguțe azi. Azi o să luăm o unghiuță, o să ținem așa. Bravo! Deșteaptă al mami, a ținut minte. Ia, arată cum te-a învățat mami. Așa, gurița mea deșteaptă, bravo! Bravo, mama, bravo! Bravo! Foarte frumos! Bravo! Sunt produsele? De la Hăr. De la Hăr și îți plac? Da, am dat Hărul. Mă bucur! Ce-ți fac? Astea sunt unghiile care le-ai făcut tu? Da? Mami? Le arătăm la fete? Ea spune. Nu. Nu? Da. Da? Mama. Asta este paletarul tău? Asta le faci tu la cliente? Ce vrei să faci acolo? Vreau să-mi spui să-ți spun ceva.